facem încălzire, rapid, 2 ori 200, deci după aceea intrăm direct în set. Astăzi facem un set frumos, un mix de viteză cu forță specifică. În total o să fie vreo 3500 de metri, 400 încălzire și după aceea de 3 ori 1000 de metri, formați din 8 ori 50, 300 și după aceea un 300 special cu bandă legat. O să vedem cum îl formăm din aproape ori aproape. Facem încălzire, dăm drumul și explicăm la fiecare serie și la final facem un sumar. Hai! Ok, primii 200. Mai fac încă 200 încălzire. După aceea începem. Oricum, ca idee, din cauza camerei, din cauza, da? Am făcut 3.14, 1.37 primii 200. Asta nu e încălzire. Asta e direct aerobic sus. Da? Deci, stresul întotdeauna, când ești în concurs. Cineva e cu ochii pe tine, se uită la tine, controlează-ți stările și corpul, în așa fel încât să faci zona care trebuie. Hai să facem încălzirea asta cum trebuie. Nu de alta, dacă să putem să facem setul, că dacă deja la încălzire stă aici, nu ca aș fi la 1.37 aici. Hai! E o zi foarte bună. Prima 3.14, a doua 3.13. E bine, începem. O să facem 3 seturi de câte 1000. Sparte așa. 400 de metri, 400 de metri, 300 de metri și 300 de metri. Da? Deci 400 cu 300 cu 300, 1000. Asta se face de 3 ori. Cum facem primii 400? Fără nicio jucărie din asta, 8 ori 50. Tare, primele o să facem progresiv. După aceea o să folosim palmare și plutitor, 300 de metri. Și după aceea o să folosim bandă, 300 de metri. La primul set o să le spargem 6 ori 50. După aceea o să spargem de 100. După aceea o să fie 300 legat. Dăm drumul, 8 ori 50 și... Începe. Mă încălzesc din ce mai bine. Încă 3. Facem 50-uri progresive. Plecăm mai încet, după aia pe finalul și 25 mai tare. Hai! ...6.50 a ieșit media, timpul pentru ăștia 400 metri cu cam 5 secunde de pauză, uneori mai mult, uneori mai puțin. Nu folosim așa ceasul să uităm la fiecare 50 și 25 că nebunești, ori înoți, ori stai să dai lepuri la ceas. Bun, acum palmare, plutitor, vrem să facem forță specifică. Șoldurile să stea sus, lucrăm pe brațe. 300 de metri. Nu nebunie, aerob sus. La ultima tură începuse să scape și l-a lăsat. 4 și 11, 4 și 12, 1.24 pe 300 de metri. Acum începem, am pregătit corpul să începem adevărata șmecherie, banda. Ne legăm la picioare, vezi Vale? Legăm la picioare. Îți arăt eu acum. Da? Le legăm frumos la picioare, fără să mai folosim acum adjuvant și alte chestii și palmare. Și notăm normal, deși pot, că sunt pregătit. Așa cum ai să facem 3 seturi din astea mari, o să le încep
în fragmente după fiecare 50 de metri, mă opresc 2-3 secunde ca să resetez mișcarea, ca să îmi reconfigurez cum îmi simt corpul și ca să construiesc de asta. Așa că nu e ceva tare, nu sunt sprinturi, doar control pe poziție și aliniament cât mai bun în apă. 6 ori 50. Hai. Patruzeci. Am făcut 100. 2. Mai avem că 4. Trei. Pe măsură ce intru în set, dacă forțezi, îmi spune musculatura, un anumit mușchi îmi zice că trag prea tare. Și atunci ajustez. Pentru că mă interesează să nu mă duc într-o zonă în care stimulul este mult prea tare pentru momentul actual. Încă 3 sub control. Șase minute în cap. Da. Asta a fost prima mie. Mai repetăm de 2 ori, da? O să mai facem 2 ori 1000, un astfel de set. Doar că acum începem să le facem puțin mai tari, cele de 50 și după aceea o să legăm cele de bandă, o să le legăm la 100, 3 ori 100, iar la următor o să fie 300 într-o bucată. 50-urile nu mai sus de 40 secunde pe 50, e suficient, 1-20. Începem. Hai să pun și ochelarii. Mai facem un cadru frumos așa cu camera, să se vadă ceva așa. Hai! Ok, un lucru este că atunci când vrei să mergi mai repede, tendința este să dai tare de picioare. Dar aici ne interesează pe brațe. Dacă reușești să mărești și frecvența, dar mai degrabă amplitudinea, lungimea brațului, ăla este secretul. Acum mă concentrez mai mult pe lungime și pe o frecvență ușor ridicată, dar din picioare doar sincron. Ultima de 50. Bun. Acum trecem la următorul. Ochelarii și palmare. Data trecută am notat 300 de metri, 1.24. Dar 50-urile au fost mai ușoare. Acum mă aștept 1.24 să mi se pară mai ușor. Fie măcar 1.24, 1.23, dar mă interesează mai mult senzația, nu timpul. Nu mă concentrez pe timp, ci pe senzația. 300 de metri. Exact ce am zis. Data trecută au fost 4.13, acum 4.06, 1.22, de la 1.24 la 1.22. Bine. Acum legăm 3 ori 100. Hai să le facem mai încet la 1.40, 1.43. Ca să putem să facem pe ultimul sus. Mă aștept să facem ultimul, să îl pierd. 3 ori 100, 1.40, plecare la 1.45, 1.47. După apare pe o dată setul și este gata. Ha. Unu 36 cap. Bun. Am făcut 2 ori 1000. Acum e momentul adevărului. Ultimile mai avem vreo 17 minute pe ritmul ăsta. Încă 1000. Și acum care e scopul? Scopul este așa. La 50-uri să menținem tot 40 de secunde. La 300 să vedem dacă ne putem să ținem tot 40 de secunde, adică 1,20%, iar după aceea, ca să nu ne lăcomie,
pentru că nu e bine să le comești. O să facem 300 legat și le facem aerob sus după feeling. Dacă este 1.40, este 1.40. Dacă este 1.40, este 1.40. Dacă este 1.38, 1.38. Important este să le facem în control. 8 ori 50 la 40 secunde. Hai! Încă una. Le-am pierdut, frățioare. Balul, dacă le fac la 40 și numai la 42-43 le-am făcut. Oh, de 44. 43. Tot e față de ce ne-am propus. Vedem acum. 300. Ultima. Oricum, ce a fost greu, a trecut. Ah. 4.09. 2 secunde mai încet decât precedenta. Deci asta ne spune că setul 2 a fost prea sus. Am exagerat și ideal ar fi fost să facem setul ăsta mai puternic. Progresiv. 1, 2, 3. În schimb, ca o hapsând ce a fost, a tras la setul 2 prea tare. Ultim de 300 acum legat. Având în vedere că deja a pierdut ritmul, 50-uri le-a făcut în 42, 43, și tu este 44, acum a făcut 409 pe 300. Nici nu mă interesează timpul asta. Fac 300 lung, bandă și după aceea terminat. S-a terminat. Ajunge. Am ieșit cu ea din apă.